Dragi prieteni, bine v-am regăsit! O nouă ediție Carte, Arte, Teatru. Vreau să vă spun că am pregătit pentru voi astăzi câteva discuții minunate cu oameni speciali. Am pregătit mai multe workshop-uri cu prietenii pe care deja îi cunoașteți, de la Mariana Pachis, la Corina Drăgulinescu, la Luiza Ionescu, la Bogdan Ionescu, la Ovidiu Ușvat, Vicențiu Popa, Vlad Ionescu, îi cam confund uneori și mi s-a spus că trebuie să pregătesc un miel, pregătesc mai mulți, a fost și Paștele, nu e nicio problemă. Vreau însă, înainte de a merge să discutăm cu Cornel Dărvășan, realizatorul emisiunii Știrea Cea Bună, care intră în casele voastre în fiecare seară, în fiecare seară cu lucruri extraordinare și cu niște invitați fantastici. Vreau să vă spun o scurtă povestioară. Mi-a plăcut când am citit-o și am zis că e foarte important să o auziți și voi în momentele astea. Era vorba despre doi flăcăi care au ajuns la vârsta maturității și au plecat în lume să-și caute norocul, așa cum se pleca pe vremuri și cum se mai pleacă și astăzi. Ei, n-au mers cu mașină, n-au mers cu motocicletă, cu trenul sau cu avionul, nu pentru că era perioada pandemiei, pentru că pe atunci nu se mergea decât pe jos, cu desaga în spate, merg ei ce merg și ajung la o apă mare, ca să o treacă dincolo, ca să treacă dincolo de apă, sunt nevoiți să iau o luntre. Pe luntre, bineînțeles, un luntraș. Și se urcă, bătrânul ia pe luntre și acceptă să-i treacă în partea cealaltă a apei. La un moment dat, unul dintre băieți îl întreabă cum sunt oamenii, unde urmează ei să meargă. Și bătrânul îi spune băiatului că acolo unde merg ei, da, zice, înainte spune-mi tu, cum sunt oamenii, de unde vii tu? Și el stă puțin, se gândește, zice, cum să fie? Sunt răi, invidioși, nu că așteaptă să moară capra vecinului, din contră, așteaptă să moară vecinul, să ia capra, nu se ajută deloc unii pe ceilalți, își vorbesc foarte urât. Chiar mă bucur, zice băiatul, mă bucur că am plecat din mijlocul lor și o să ajung altundeva în lumea asta. Bătrânul îi spune, îmi pare rău, pentru că și acolo unde mergi tu, lumea e cam la fel, să știi. La fel, la fel. Așa cum sunt oamenii de unde vii tu, ai să vezi, la fel de răi, la fel de individualiști sunt oamenii și unde mergi tu acum. După ceva vreme, întreabă și al doilea băiat, bătrânul. Auzi, spune-te rog și mie, el neauzind discuția dintre primul băiat și luntraș. Îl întreabă și el pe luntraș, auzi, dar acolo unde ne duci tu, cum sunt oamenii? Și bătrânul, normal că îl întreabă și pe el, dar de unde vii, cum sunt? Băiatul stă ce stă și zice, păi, cum să zic, de acolo de unde vin eu, oamenii sunt buni, sunt săritori atunci când ai nevoie de ei, își dau și cămașa de pe ei dacă trebuie să te ajute. Sunt extrem de calzi, de prietenoși, sunt niște gazde extraordinare, așa de rău îmi pare că a trebuit să plec de acolo. Dar n-am avut ce să fac. Și bătrânul îi zice, stai liniștit, și acolo unde ajungi tu, oamenii sunt la fel. Dragi prieteni, cu alte cuvinte, omul sfințește locul. Lumea din jurul nostru este așa cum o construim noi, așa cum ne dorim noi să fie. Mi-a plăcut foarte mult povestioara asta, mi-am dorit să vă spun. Și acum aș vrea să intrăm într-o legătură directă, să avem o discuție cu un om la care eu țin foarte mult și sunt convinsă că și voi și îl urmăriți cu drag, vă spuneam în fiecare seară. E vorba despre Cornel Dărvășan, realizatorul emisiunii Știrea Cea Bună. Suntem în legătură directă cu Cornel Dărvășan, jurnalist,
realizator Știrea Cea Bună, aici la A7 TV. Bine te-am găsit, Cornel! Bine v-am găsit, Lavinia, cu mare drag răspund invitației. Spune-mi, te rog frumos, în general tu pui întrebările și când vin la tine în emisiune, ai văzut că sunt un invitat care răspunde la toate întrebările. E foarte bună la mine, așa, totdeauna. Mulțumesc frumos. Acum vreau și eu să te întreb pe tine și încep prin a te întreba, tu cu familia ta, ce faceți în perioada asta când nu ești la televizor? Că seara ești la televizor, dar în timpul zilei, cu familia, ce faceți? Bine, și soția are emisiunea, da, când nu e nici ea la televizor, nu ești nici tu, ce faceți ca să treacă perioada mai frumos? În general, suntem cu minte ascultătorii. Stăm în casă, în general, în apartament. Am o pasiune specială pentru gătit, eu gătesc. Wow. Ne bucurăm de copii. Știm copii că tu gătești vegan și ro-vegan. Vegan. Da. Ro-vegan mai puțin gătesc, nu sunt specialist în ro-vegan, dar mâncare gătită vegană, îmi place să gătesc. Uh-huh. Spun, am făcut niște sarmale de curând. Cu ce? Cu ce? Ciuperci. Să spun încă o profeție, încă o problemă. Soția nu mănâncă ciuperci. Deci e mai greu să fii și vegan și fără ciuperci, dar uite că am reușit. Am făcut niște sarmale de vreo 2 săptămâni cu multe legume și vineri am făcut niște ardei roșii cu vinete și dovlecel. Atât de bune au fost că am rămas unu. Așa că, printre altele, gătesc. Apoi citesc, fac cursuri cu studenții pe Zoom. Spune-mi o carte interesantă pe care ai citit-o tu în perioada asta și pe care ne-ai recomanda-o. Că știi, emisiunea se numește Cartea... Avea sau a fi, de Eric Prum. Avea sau a fi, de Eric Prum. Este o carte absolut splendidă. Vorbește despre felul în care noi ne raportăm la viață și majoritatea dintre noi vrem să avem. Și chiar în conversațiile noastre spunem: Am un dentist bun, am un salariu bun pe lună. Noi, în general, în discursurile noastre, punem accentul pe a avea. Noi avem. De parcă am poseda anumite lucruri. Și Eric Prum spune, asta este esența. Noi trebuie să ne dezvoltăm în a fi, în a deveni. Faptul că avem este un privilegiu, dar, practic, cel mai important lucru este ca noi să ne apropiem de ideal și trebuie să devenim lucrul acesta. Și m-a impresionat foarte mult stilul lui Eric Prum. Frumos, da. Frumos. Așa, mergem mai departe. Deci citești. Da, citesc. Ne uităm și la... mai să spun sincer, nu prea am avut dispoziție de scris. Da, în perioada asta. Mai știu cât un editorial pe Facebook, așa, dar nu ceva... Poezii? Instantia. Nimic? Mai câte o poezie, da, așa este, dar nu, spre exemplu, eu scriu acum la câteva cursuri universitare, predau la Universitatea Ecologică, la Facultatea de Științele Comunicării și scriu la câteva cursuri, scriu la Fundamentele Mass Media, scriu la Comunicarea Non-Verbală, și elaborarea unui produs de PR cu ajutorul mijlocelor audio-video. Și când zic că scriu în primul rând la aceste cursuri, dar am avut așa o perioadă de inactivitate din punctul ăsta de vedere și voiam să fac orice altceva, numai să nu scriu, să mă apuc să caut în cărți, să scriu. Înțelegi, știi cum e munca de cercetare, nu e întotdeauna spectaculoasă. N-am avut această dispoziție. În schimb, mai scriu la un roman care se numește Iubirea Viseată. Iubirea cum? Visează. Iubirea visează. Mm-hmm. Da. Am început romanul ăsta ca un roman foileton într-o revistă din România, în urmă cu ceva vreme, și trimiteam fiecare săptămână câte o părticică. Și, bineînțeles, în stilul foileton, să se termină când era mai interesant. Dar doar cum te-ai gândit să scrii roman foileton? Eu am citit zilele trecute că cel care a inventat romanul foileton a fost Charles Dickens și l-a inventat pentru că putea să vândă câte un capitol și să câștige foarte mulți bani. Deci el a vrut să se îmbogățească, de aia a inventat romanul foileton. Și eu știu de ce am scris roman foileton.
Ești un om, ești un mare artist, nu ești așa îndreptat spre partea asta neapărat a banului. Nu, că nu am primit niciun ban din treaba asta. Am făcut asta pentru că urmăresc și eu anumite scenarii, urmăresc și anumite seriale și mi se pare ăștia de la Hollywood uneori genial, uneori slab, dar uneori genial, să se recunoaștem. Și gândeam, frate, cum reușesc ăștia să facă fiecare episod să se termine când e mai interesant? Atunci și nu pot să nu te uiți la următorul și la următorul și la următorul. Și la un moment dat intri într-un malaxor din ăsta de seriale. Și atunci am zis, domnule, trebuie să fie chestia asta și cu cărțile. Adică scriu câte o părticică și când e mai interesant, se gata și abia să aștepte omul să vină numărul următor să citească mai departe. Doar că s-a întâmplat o chestie pe care nu știu cum să o numesc. Am trimis următorul episod, lumea aștepta, mi-au scris oameni, de unde, unde, unde? Nu știu, poate n-a avut loc să-l bagi numărul ăsta. Eu l-am trimis, e-mailul n-a ajuns, două luni n-a ajuns, s-a întrerupt romanul. Și zic, bă, frate, acum să o luăm, iară nu prea merge, așa că o să scriu eu romanul meu, fără să mai public nicăieri. Cam așa s-a întâmplat. Abia așteptăm să vedem cartea. Sigur că am vrea să o lansez la carte, arte, teatru, dar poate lansăm dacă undeva într-un cu drag. Spațiu public, frumos, când trece perioada pandemiei și pot să vină oamenii să te și vadă așa față în față, să-ți ia autograf. Oh, Doamne! Cărțile. Da. Da. Trimite-ne prin intermediul acestei emisiuni, întâi nouă celor din sectorul 5, dar pe urmă, că noi aici stăm, da? Dar pe urmă tuturor celor care ne urmăresc în România și în întreaga lume, așa un mesaj de încredere, pentru că tu ești un om extrem de optimist. Și vreau să transmitem așa încredere prin ceea ce facem noi, că vom depăși perioada asta dificilă în care ne găsim. Am scris un editorial de curând pe Facebook despre o legendă evrească și vreau să o reiterez în emisiunea ta dacă nu te superi. Te rog. Se zice că la curtea regelui David apare un bătrân foarte trist și regele David avea un puști genial numit Solomon, pe vremea aceea era un copil, care îl vede pe bătrânul ăsta că urcă cu greu treptele castelului și se mai joacă el și se mai joacă cu copiii și dintr-o dată iar îl vede pe bătrân coborând de data aceasta de la împărat, dar și mai trist și mai îngândurat. Și merge Solomon la el și îi întrebe, ce ai nene? Ce se întâmplă? La care omul zice, lasă-mă copilașule, îmi pace că am eu probleme mari. Nu. Domnule, zice, eu sunt Solomon, prințul regiului, poate că te ajut și eu cu ceva. Domnule, lasă-mă în pace, nu pot să mă ajut cu nimic, mare lucru, n-ai. Eu sunt cu povere, sunt bijutierul împăratului, am niște comenzi de nu știu cum să mă descurc pentru că am o problemă foarte grea. Doamne, spune, insistă Solomon și până la urmă bătrânul îi zice, uite, tatăl tău mi-a dat o poruncă să-i fac un inel la care atunci când e bucuros și privește, să devină trist. Și când e trist și privește la inel, să devină bucuros. Ce să-i fac eu acum că n-am cum să-i fac treaba asta? Și a zis că dacă nu îi îndeplinesc porunca, unde-mi sunt picioarele acolo, mă și capul. Și Solomon zâmbește și zice, și pentru asta te stresezi? Păi cum să nu mă stresez? Am familie, copii, zice. Din ce material a zis să-i faci inelul? Păi din orice material, nu contează. Zice, uite, cel mai ieftin material care l-ai acasă? Alamă. Foarte bine. Du-te acasă. Păi un inel de alamă și scrie pe el următoarele cuvinte. Și asta va trece. Și când împăratul se va uita la inelul ăla, el era bucuros și când se uită la inelul ăla, zice, se va întrista și bucuria va trece. Și când se uită la inelul ăla fiind trist, se va bucura că și asta va trece. Așadar, dragi prieteni, ne chinuim cu momentul acesta al istoriei, dar trebuie să fim conștienți că și asta va trece, într-un fel sau altul. Poate vor veni altele, e adevărat, dar cred că din fiecare lucru învățăm și cel mai important este că vor trece. Vor trece peste noi, cum zicea Eminescu, vor trece ani cu întreg vântul, cu scritoare peste lume. Vom uita unii de alții și nu ne vom mai ști de nume, dar undeva scripind curată, tot va rămâne o amintire, păstrând incandescența vârstei de când am plâns la despărțire. Însă noi nu ne despărțim, noi suntem optimiști, noi suntem curajoși și, ca români, iată că am reușit să ne detensionăm prin glumitele pe care le facem în fiecare zi pe Facebook. Eu ador stilul ăsta românesc. Și ne face haz de necaz. Ne face haz de necaz și vreau să spun una care m-a distrat foarte mult. Zice,
ce satisfacție trebuie să aibă câinele meu când vede în aceste zile că și eu îmi pun bodnită. Perspectiva. Așadar, vom trece împreună prin situația asta. Iată că se vor da și măsuri de relaxare. Cel mai important este să fim bine cu noi și cu Dumnezeu și pășim cu curaj înainte. Mulțumim mult de tot, Cornel, că ai venit în emisiunea noastră. Îți ținem pumnii și așteptăm să te urmărim cu mare drag și săptămâna care începe mâine. Mulțumim foarte mult și mă bucur foarte mult că ești colega noastră și că faci o emisiune superbă cu foarte mulți invitați, cu acest spirit pe care zici tu că l-am și eu, spirit optimist și cultura este ceea ce ne poate salva. Felicitări și succes în continuare! Mulțumim frumos, la fel! Mulțumim mult de tot! Să mergem acum până în Africa, să vedem cum stau lucrurile și acolo, ce s-a întâmplat în pandemia asta și dincolo de Marea Cea Mare, cum se spunea în antichitate, dincolo de Marea Mediterană. Și o să luăm legătura cu ambasadorul nostru în Tunisia. Ia să vedem. Suntem în legătură directă cu Africa, mai exact cu ambasadorul nostru în Republica Tunisiană, fostul ministru al românilor de pretutindeni, domnul Dan Stoienescu. Bine v-am găsit, domnule ambasador! Bine v-am găsit, doamna Șandru, mă bucur să mă aflu alături de dumneavoastră și de telespectatorii dumneavoastră. Telespectatori se spune când e și online, nu? Sigur că da, tot telespectatori. Suntem online, inclusiv la televiziunea A7 TV. Suntem online peste tot, pe unde suntem distribuiți, în toată lumea. Mă bucur tare mult că am reușit să luăm legătura cu dumneavoastră, în așa fel încât să fie și Africa aproape de România, să mai vină puțină căldură, că la noi se spune că în momentul în care se va încălzi, terminăm și cu nenorocita asta de pandemie. Acolo așa se spune? Așa se spune și deocamdată sunt 20-22 de grade aici în Tunisia, dar sperăm că începând de săptămâna viitoare vremea va fi mai caldă. Am citit și eu ultimele cercetări în legătură cu răspândirea virusului COVID-19 și venirea unei vremii calde ne dă speranțe și în România și în Tunisia și peste tot pe mapa mond. Care e situația vis-a-vis de pandemie acum în Tunisia? Situația aș putea spune că este mai bună decât în Europa. La ora actuală avem 938 de cazuri de persoane infectate, de 38 de persoane decedate și 207 persoane care s-au vindecat de acest virus. Din fericire, printre aceste persoane avem și un român, un cetățean român care a fost internat la spitalul Farhat Hatched din SUS. Noi, ambasada, am urmărit situația lui îndeaproape. A primit îngrijire medicală gratuită din partea autorităților tunisiene și după 11 zile de spitalizare, spre fericirea tuturor, a reușit să se externeze și acum așteaptă să se întoarcă în România. El este rezident în Tunisia, dar se va întoarce în România când situația va fi posibil. De asemenea, autoritățile tunisiene au luat măsuri foarte stricte, la fel ca și autoritățile române, de altfel, pentru a preveni pandemia în Tunisia, răspândirea ei. Deocamdată există starea de urgență sanitară, au fost până acum interdicții în ceea ce privește circulația. S-a putut circula de la ora 6 dimineața până la 6 seara. Acum, începând de vineri, este Ramadanul, luna sfântă a musulmanilor și s-a schimbat puțin programul. Însă lumea în general încearcă să respecte aceste interdicții de circulație, ceea ce mi se pare foarte interesant și e diferit față de alte țări, este că toată societatea tunisiană a reușit să se unească pentru a lupta împotriva pandemiei. Președintele Tunisiei chiar a deschis un fond pentru a ajuta victimele acestei pandemii și pentru a sprijini lupta
împotriva COVID-19 și a donat chiar salariu, la fel și mai mulți miniștri din Tunisia au făcut acest lucru. De asemenea, ceea ce este interesant în Tunisia este că tehnologia este foarte folosită pentru a lupta cu pandemia. Nu știu dacă ați văzut la televizor, în centrul Tunisului au apărut anumiți roboți care sunt teleghidați de poliție și care verifică actele celor care circulă, să se asigure că au toate actele în regulă și pot circula. Magazinele în general sunt închise, marile magazine. Există magazine de proximitate care sunt deschise, de asemenea farmaciile și serviciile medicale de urgență. La fel, la centrul de inginerie din SUS, pentru prima dată s-au început să se facă mașini de oxigenoterapie, cred că acesta este un termenul folosit de ei, și la fel aparate 3D mai prin tehnologia 3D mai simple pentru respirație. La fel, tot ceva interesant, un student din Tunisia a realizat o aplicație online prin care se pot urmări geografic toate cazurile de COVID-19 în timp real. Ministerul Sănătății din Tunisia a reușit să implementeze această aplicație online pe telefoanele mobile și toată lumea poate să urmărească în timp real cazurile de răspândire a COVID-19. La fel, ceea ce mi s-a părut interesant, că Tunisia a luat exemplul României și altor țări și a trimis medici în Italia, tot la Milano. Ca și medicii din România s-au întors tot ieri, echipa trimisă de guvernul tunisian. Și există o unitate în ceea ce privește lupta contra COVID-19 aici în Tunisia. De asemenea, nu în ultimul rând, vreau să menționez că desigur, în Tunisia nu existau destule măști și producătorii au trebuit să se reprofileze. Și chiar un exemplu care a apărut și la BBC și în presa internațională, cum în unele fabrici din Tunisia, în primele săptămâni de la declanșarea stării de urgență sanitară, începând cu 18 martie, chiar muncitorii s-au închis în fabrică, muncesc și trăiesc acolo ca să lucreze non-stop 24 de ore din 24 să producă măști pentru populația tunisiană. Puneți-mi, vă rog frumos, pentru comunitatea românească, ambasada ce face și spuneți-mi puțin despre proiectele culturale dezvoltate de dumneavoastră în perioada asta, pentru că suntem la o emisiune culturală și asta încercăm și noi, să facem în așa fel încât să treacă timpul mai frumos, chiar dacă stăm în casă. Desigur, o să vă spun și ce facem pentru comunitatea românească, însă vreau să, înainte de asta, vreau să spun că ambasada României la Tunis a fost implicată în repatrierea românilor. Da. Am avut mai multe zeci de români aici prezenți pe spațiu și după închiderea spațiului aerian și maritim al Tunisiei a trebuit să conlucrăm cu celelalte ambasade ale țărilor UE, desigur și cu Departamentul Consular din Ministerul Afacerilor Externe, pentru a-i sprijini pe români să se reîntoarcă în țară. Cum ați putut să faceți asta cu spațiul aerian și maritim închis? Spațiile aeriene și maritime sunt închise zborurilor comerciale, dar pentru zborurile de repatriere și zborurile care aduc echipamente și alimente, spațiul încă este deschis. Dar împreună cu celelalte țări am reușit să repatriem o mare parte dintre românii de aici, chiar și unii care erau rezidenți. În continuare suntem în contact cu cei care au rămas pe spațiu și încercăm să-i sprijinim până când situația o va cere. De asemenea, noi în Tunisia avem aproximativ o comunitate de 350 de români. Marea majoritate sunt doamne căsătorite cu foști studenți tunisieni în România. O comunitate mică, dar activă.
Și ceea ce este impresionant în timpul acestei pandemii este că tunisienii care au studiat în România au venit să ajute comunitatea românească și ambasada. Desigur, după cum vă puteți imagina, ca și în România, și în Tunisia au existat probleme cu procurarea anumitor medicamente, cu procurarea măștilor de protecție, însă ambasada a reușit să creeze o rețea de farmacii conduse de persoane care au studiat în România. Sunt peste 18 farmacii de pe tot teritoriul Tunisiei, cu farmaciști care vorbesc limba română. Și astfel comunitatea românească are o rețea la care poate apela de farmacii pentru a găsi medicamente și pentru a primi sprijin în caz că este nevoie. Foștii studenți tunisieni din România au fost foarte receptivi la propunerea ambasadei. De asemenea, o altă măsură pe care am luat-o noi ca ambasadă a fost să-i sprijinim pe românii din Tunisia cu ajutor medical. În aceste momente critice, atât în Europa cât și aici în Africa, românii au nevoie de sprijin și am creat de asemenea, chiar înaintea pandemiei, o rețea a doctorilor tunisieni și români, doctori tunisieni care vorbesc limba română. Și puteți vedea pe site-ul Ambasadei României la Tunis acea listă de cabinete medicale unde românii pot discuta cu medicul în limba română, în Tunisia. Deci aceste două rețele de farmacii și medici sunt propunerile ambasadei pentru a sprijini comunitatea românească. În afară de acest lucru, revenind la proiecte culturale, desigur, mă bucur extraordinar de mult că în anul 2020 am putut să pornim activitatea Centrului de Cultură și Știință al României la Tunis. Este o inițiativă pe care am avut-o începând cu 2018, însă am reușit să găsim mai greu un lector, dar cu sprijinul Ministerului Educației Naționale și al Institutului Limbii Române am reușit să găsim un lector, doamna profesor Lia Faur, care a început să preda la Institutul Habib Bourguiba din Tunis începând cu luna ianuarie limba română. Și de asemenea tot dânsa conduce Centrul de Cultură și Știință al României la Tunis și lectoratul de limba română. Astfel avem un partener de nădejde în activitățile culturale ale ambasadei. Și aș putea să spun că pe timp de pandemie suntem obligați să lucrăm în online, inclusiv în ceea ce privește activitățile culturale. Așa că primul festival online la care ambasada este partener alături de Centrul de Cultură și Știință al României la Tunis și Lectoratul de Limba Română la Tunis este Festivalul Zile și Seri de Literatură Ștefan Augustin Doinaș. Este un festival care se va desfășura pe pagina de Facebook Festival Doinaș și este coordonat de doamna profesor Lia Faur. Vor participa peste 200 de artiști, scriitori din România și din multe alte țări, inclusiv din Tunisia. Vor trimite poezii, înregistrări video, grafică, muzică, fotografii, iar festivalul va avea loc în perioada 1-2 mai. De asemenea, în afară de această inițiativă a Centrului de Cultură și Știință al României la Tunis, și ambasada a avut o inițiativă pentru comunitatea românească, dar nu numai, și pentru studenții lectoratului de limba română și pentru tunisieni în general. Am lansat cu această ocazie la mijlocul lunii aprilie concursul Frumusețea contra coronavirus. În franceză este La beauté contre le coronavirus. Este un concurs de literatură în general, literatură în limba română, pentru a promova creațiile în limba română, prin care tinerii de la, noi am spus chiar copii, de la 5 la 35 de ani, pot să își exprimă sentimentele și trăirile lor
legate de această perioadă dificilă pentru noi toți. Avem premii constând în cărți în limba română, beletristică și alte premii surpriză pentru participanți. De asemenea, pe lângă partea literară a acestui concurs Frumusețea contra coronavirusului, avem și o parte de grafică, desene pentru copii și chiar fotografie. Așa că dacă vă uitați pe pagina de Facebook a Ambasadei României la Tunis și pe website-ul nostru oficial tunis.mae.ro, veți vedea că avem și acest concurs, a cărui termen de participare este 1 mai. Deci până la 1 mai vom vedea participanții și vom avea un juriu care va decide câștigătorii. Acest concurs este atât în română, partea de literatură, dar și în franceză, pentru a putea să includem și publicul tunisian și tinerii tunisieni. Domnule ambasador, vă mulțumim mult, mult de tot pentru toate informațiile pe care le ați dat de acolo, din Africa, și vă mai așteptăm și altă dată la emisiunile noastre. Vă ținem pumn. Mulțumim frumos! Și eu mulțumesc frumos și vă doresc tuturor numai sănătate și să ne vedem cu bine! Mulțumim! Mergem acum la unul dintre cei mai optimiști oameni pe care îi cunosc. Întotdeauna, datorită imaginației pe care o are, vine cu lucruri atât de frumoase, încât e imposibil să nu te îndrăgostești de acest om. Mariana Bachis. Bună! Este un prilej să vă vorbesc astăzi despre accesorii din nou, pentru că viața are o grămadă de accesorii. Avem o cale, că este treaptă, că este scară, că este deal, că este vale. Și în fiecare moment noi putem să mergem pe o cale dreaptă, să urcăm sau să coborăm. Accesoriile sunt cele care îți dau un plus sau de multe ori un minus dacă nu știi să le pui bine atunci și când trebuie. Pentru mulți creatori de modă, accesoriile sunt acea parte care dau personalitate și, în al doilea rând, înfrumusețează o ținută. Pur și simplu, dacă pui un pic de culoare, atunci când îți pui o eșarfă, totul se îmbeselește, comunici prin culoarea respectivă, iar cel din fața ta, fără să-și dea seama, se simte mult mai bine dispus, pentru că tu, de fapt, ai puțină culoare. Este foarte important ca ceea ce pui pe tine ca un accesoriu să aibă viață. Ce înseamnă viața unui accesoriu? Viața unui accesoriu, de fapt, este acea parte care preia mișcarea ta. Suntem pe stradă și suflă vântul și atunci eșarfa ta flutură. Oamenii nu sesizează lucrurile normale, adică un mers firesc. Dar atunci când există o eșarfă care se mișcă în bătaia vântului, deja reprezinți un punct în mișcare cu mișcarea ta specifică. Și nu întâmplător am să vă spun că la dansatoarele de Charleston întotdeauna exista ceva interesant, adică aveau pe cap o lucrătură foarte interesantă cu margele și am să vă și arăt, vedeți? Aceste ornamente pentru dansatoarele de Charleston, în momentul în care mișcarea lor era sacadată, era foarte important, pentru că, de fapt, oamenii erau atenți la acele mărgele care, de fapt, îți luau ochii și
În momentul în care vedeai acele perle cum se mișcă pe frunte, vedeai și strălucirea ochilor, dantura, cum era în plin zâmbet și tot așa. Sunt niște mici trucuri pe care un creator de costume, un scenograf, le folosește atunci când își compune un costum. Este foarte important să spună ceva costumul, să sublinieze o ținută zveltă, o ținută care trebuie rearanjată. Practic, un creator de costume este cel care poate să fie un doctor al imaginii fiecărui trup, pentru că nu toată lumea e perfectă. Sunt oameni care s-au născut cu anumite defecte, cu o scolioză sau cu o diferență de șolduri. Știți foarte bine că niciodată partea stângă cu partea dreaptă nu este identică. Și un scenograf, pentru a face un actor să se simtă bine, trebuie să-i ascundă anumite defecte. Eu am avut la Opera din Cluj ocazia să lucrez cu un cântăreț liric care avea operație la șold și, în fine, era vizibil. Lucrurile astea se pot rezolva din dimensiunea costumului, modul în care pui costumul, și modelând în așa fel linia de bază a costumului. Știți foarte bine că un costum în momentul în care îl faci, se face pe simetrie. Dar un scenograf bun, un croitor bun, trebuie tot timpul să știe să mascheze anumite defecte și să pună în valoare un om. Nu întâmplător v-am vorbit despre mișcarea costumului pe un personaj, pe un om, pentru că, de fapt, această mișcare a costumului te face să trăiești odată cu costumul și să te simți bine. Anumite culori, și despre culori am să vă vorbesc mai mult când ne vom mai reîntâlni, pentru că, de exemplu, roșu dă dinamică și îți crește tensiunea, pur și simplu. Și tot așa, lista e lungă cu ce știe să facă lungimea de undă a fiecărei culori. Este bine să știți anumite trucuri atunci când vă puneți o haină, să vă faceți o haină absolut din nimic, așa cum făceam în televiziunea română și fructificam costume vechi, costume pe care le realizaseră scenografii din alte perioade, atunci când se făceau revelioanele și emisiunile lui Alexandru Bocănet. Atunci se foloseau niște materiale foarte aerate, mătăsuri fine, naturale, pe care astăzi nu le găsești, iar în momentul în care eu trebuia să fac un alt fel de costum la emisiuni cum era Bravo Bravissimo sau Dănuțărele, combina mai multe tipuri de metraje, de costume, din trei costume vechi făceam un costum nou. Și toate astea am să vi le pot arăta în viitor, să vedeți cât în viitor, când ne vom reîntâlni aici online, să vedeți cât de ușor poți să modifici ceva și ce bucurie vei avea să ai un costum nou din trei costume care nu mai erau așa de noi sau pe care nu le-ai purtat pentru că pur și simplu nu îți plăceau cum se așează pe tine. Și așezarea pe tine a unui costum este de fapt o altă piele pe care tu ți-o pui atunci când vrei să ai o trecere în
în această lume, pe această stradă a timpului, în felul tău. Și nu trebuie să fii nici ostentativ, nici să arăți prea mult, și trebuie doar să pui în valoare o stare, starea de a fi tu. Mulțumesc, la revedere, ne revedem cât de curând. Albert Einstein spunea că îți poți trăi viața în două moduri, numai în două moduri. Fie nu crezi că există magie, fie crezi că totul e numai magie. Și noi îl invităm, normal, să vină alături de noi pe Magitot. Hei, bună dragilor, bună din nou pentru a cincea oară, mă bucur să vă văd. Aici unde stau eu a cam plouat, aici la țară, așa că a trebuit să-mi pun hanoracul, dar nu-i nimic, să știți că ploaia nu o să ne împiedice de la magie, așa că pentru astăzi o să începem cu o mică iluzie. Este o iluzie mică pentru că de obicei se face la scară mare, se face cu o femeie, cu o asistentă, de fapt se face cu asistenta magicianului, sper că mă vedeți pe aici, dar pentru că nu am asistentă, vom folosi acest zar. Este o iluzie pe care o vreau de foarte mult timp și este veche de aproape 130 de ani. Știu că nu mă credeți, dar chiar așa este. Să știți că 75% din iluziile care există astăzi au fost inventate între 1850 și 1900 de un magician care se numea Robert Houdin. Nu Houdini, a nu se confunda cu Houdini. Așa, haideți să vedeți despre ce este vorba în această iluzie. Vom folosi ceea ce este două plăci de tablă, două foițe mici de tablă. Sper că mă vedeți. Sunt convins că nu mă vedeți pe o parte, nu mă vedeți nici pe cealaltă parte. Avem una, două. Și dacă avem noroc și dacă magia funcționează, ar trebui ca zarul să penetreze cele două tăblițe. Hai să vedem dacă așa se va întâmpla. Dacă se va întâmpla, mergem mai departe cu următoarele magii. 2, 3 și a penetrat-o pe prima și, iată, op, a penetrat-o și pe a doua. Wow, se pare că magia a funcționat. Așa, și zarul este la loc întreg, iar aici nu avem absolut nimic nici pe partea, nici pe alta. Așa că, hai să mergem mai departe. Haide! Bine, am zis să mergem mai departe, dar de fapt ne-am deplasat doar jumătate de metru. Era doar o expresie. Ce urmează să vă arăt acum, dragilor, este o magie care se face cu niște bănuți colorați. Da? Este o magie clasică pe care mi-am dorit foarte mult să o am, așa că până la urmă am făcut rost. Este foarte simplă, dar în același timp este foarte complicată și nu oricine o poate face. Acum, normal, dacă ați fi fost lângă mine, v-aș fi pus pe voi să amestecați bănuții de culoare neagră pe spate, dar așa că o să-i amestec fără să mă uit la ce se întâmplă pe masă și va trebui să mă credeți că habar n-am cine ce culoare are. Da? Este alegerea voastră dacă mă credeți sau nu. Așa că avem aici de la stânga la dreapta, numărul 1, numărul 2, numărul 3 și numărul 4. Acum, pentru că sunt bănuții mei, să zicem că am o mică legătură cu aceste jucării, cu aceste magii. Așa că eu cred că numărul 1, dacă mă gândesc bine, cred că merge la culoarea albastră. Eu cred că el are albastru pe partea cealaltă. O să vedem la final. Cred că numărul 2, dacă mă uit foarte bine la el, ar trebui să meargă la culoarea galbenă. Numărul 3, pentru că îl am de atâta vreme, simt că este de culoare verde și, evident, numărul 4 merge la culoarea roșie. Acum, cei de deasupra sunt negri pe spate, iar ceilalți sunt albi pe spatele, cum ar veni, pereche, yin și yang sau lumină și întuneric sau noapte și zi. Bun, hai să vedem dacă avem noroc. Am spus că ăsta merge la verde, ăsta merge la albastru, ăsta la roșu și ăsta la galben. Acum, eu o să mă uit și evident voi va trebui să mă credeți pe cuvânt că am nimerit cei patru bănuți. De exemplu, corect, aici este galben, așa, da, acolo este roșu, evident. Acolo este galben, scuze, aici este galben și aici, acolo este verde. Se pare că mi-a ieșit și această magie.
Știu, nu mă credeți, așa că o să vă demonstrez că am avut dreptate. Aici este verde, aici avem galben, urmat de roșu și urmat de albastru. Se pare că a funcționat și această magie, așa că noi ne îndreptăm cu pași mici, dar repezi, spre următoarea magie. La fel, am zis că mergem mai departe, dar de fapt am rămas în același loc, unde urmează să vă mai arăt încă o iluzie. Este o iluzie foarte mică pe care am primit-o de la un magician din China. Apropo, voi știți cum se numesc magicienii din China? Magicieni chinezi, la fel cum magicienii din România se numesc magicieni români. Sau magicieni chinezi, depinde unde stai. Am un prieten chinez care este în România. E magician român, dar el este chinez. Dar nu asta contează acum. Este o iluzie care se face cu un pix și cu un mic dispozitiv care, să vă spun sincer, nu știu ce este. Da? Se pare că atunci când faci această magie, încep să latre și câinii. Așa că trebuie să vedeți despre ce este vorba. Acum am spus aici nimic, aici nimic. Această magie se numește Invisible Zone, adică zona invizibilă. Fiți atenți ce se întâmplă. Iei pixul, îl împingi, intră, se duce undeva, dar nu știu unde se duce, și a ieșit pe partea asta. Ia uite-l, hop, hop, și totuși aici nu este nimic. Zona invizibilă, sau cum se mai spune când eram, cum se mai spunea de fapt când eram copil, zona crepusculară. Dragilor, știu la ce vă gândiți, că ați mai văzut șoricelul ăsta. Așa este, dar de data asta ne vom folosi de el pentru a alege o carte din pachet. În mod normal, v-aș fi pus pe unul dintre voi să aleagă o carte, dar așa nu vreau să spuneți că am ales eu o anumită carte. Așa că din tot acest pachet de cărți de joc, șoricelul nostru, al cărui nume în continuare nu știu care este, pentru că nu am primit nici un nume, nu știu cum să-l botezăm, șoricelul nostru va alege o carte cu care vom face ultima magie de astăzi și nu fi supărați, pentru că până data viitoare timpul trece foarte, foarte repede și ne vedem din nou. Hai să vedem ce carte alege șoricelul nostru. Hop, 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 stai, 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 unde te duci, prietene? Hai să băgăm la locul lui acolo. Ia să vedem, vă uitați, țineți minte, nu-mi spuneți, nici n-aveți cum să-mi spuneți, doar o să vin mai aproape. Aceste litere și aceste cifre pe care le vedeți pe masă le vom folosi data viitoare într-un număr de magie pe care îl voi face în premieră. Și este un număr de magie inventat de mine. Dar cu aceste litere și cu aceste numere ne vedem data viitoare. Până atunci, pentru a găsi cartea pe care șuricelul nostru a ales-o mai devreme, vom folosi acest pachet de cărți de joc. Acest pachet de cărți mare. Să vedem dacă avem noroc. 2, 3... Oare asta să fie cartea pe care voi ați ales-o? Șaptele de roșu care se ridică singură din pachet? Oare asta e? Dacă este asta, ne vedem data viitoare. Vă pup și o zi frumoasă în continuare. Pa! Întotdeauna mi-a plăcut ceea ce a spus Calvin Klein, că cel mai bine este să arăți natural, dar pentru asta ai nevoie de foarte mult machiaj. Ia să vedem ce ne-a pregătit astăzi Luiza Ionescu la momentul machiajului. Bun găsit, dragă Lavinia, bun găsit, dragii mei. Sunt fericită să ne revedem la întâlnirile noastre săptămânale și să știți că pentru astăzi am pregătit o temă de actualitate și anume kitul de make-up al unui make-up artist în carantină. Informația e scurtă, concisă, la obiect și cu siguranță vă este și vă va fi și vouă utilă. Veți vedea că, bineînțeles, cu toții trebuie să menținem grija și atenția pentru sănătatea noastră și pentru acelor din jur, dar în același timp trebuie să menținem și ideea și starea de a fi frumoase. Atunci e necesar și se impun aceste măsuri. Vă veți vedea despre ce e vorba, urmăriți-mă! Bun, să dăm drumul la treabă și să vă arăt ce conține mini kitul meu de
carantină. Nu neapărat în ordinea folosirii, ci în ordinea în care îmi sunt la îndemână. Bun, dacă acum m-aș fi apucat efectiv de lucru, nu aș fi uitat să folosesc alcoolul pentru dezinfectarea suprafețelor. M-aș fi asigurat că după dezinfectare am pus două șervețele sterile pentru a-mi da un plus de siguranță. Aici să știți că eu am ales la întâmplare două produse. Ele au fost spreiate în prealabil cu Beauty So Clean. Beauty So Clean este o soluție ce poate fi aplicată în interior, direct pe produs, cu calități extraordinare de distrugere a tuturor germenilor și marea calitate este că nu degradează și nu alterează calitatea produselor cosmetice din interior, nici culoarea, nici textura. Bun. Mai departe, ce mai avem aici? O paletă de mixaj. Paleta de mixaj ne este extrem de utilă în multe momente pentru a amesteca fondurile de ten, două nuanțe, trei nuanțe dacă folosim mai multe, pentru a combina diverse texturi cremoase și de asemenea trebuie spreiată, curățată și dezinfectată. Este extrem de utilă și nelipsită în beauty case-ul meu. Tot la întâmplare am ales o pensulă, observați că o țin într-un șervețel, ea a fost dezinfectată anterior, desigur kitul meu cuprinde mult mai multe pensule, dar totul folosesc cu valoare exemplificativă, a fost dezinfectată cu un brush cleanser, foarte volatil, am să o fac demonstrativ o dată în plus pentru voi. Poate fi lăsată la uscat în stare liberă, nu în razele directe ale soarelui și nici la vreo sursă de căldură forțat, deci lăsată liber sau împăturită în șervețel și lăsată un timp să se, nu foarte lung, să se curețe. Tot în zona materialelor pentru protecție intră și mănușelele. Desigur, dacă vă machiați pe voi, nu aveți neapărat nevoie, pentru că mâinile, în mod evident, ar fi curate, dezinfectate și spălate, dar pentru un make-up artist profesionist sunt mai mult decât necesare. Desigur, nelipsitul gel de antibacterian. Ce mai avem aici? Da, recomandarea mea este să folosiți și, bineînțeles, asta era o regulă dinainte de povestea cu virusul, bureței de unică folosință pentru aplicarea fondului de ten. Vă recomand să-i folosiți, sunt foarte în regulă, foarte buni și vă scutesc de multe neplăceri. Îi lăsăm și pe aceștia aici. Ce mai avem? Da. Ei, o atenție deosebită de acum pentru izolarea oricărui produs. Aici am un aplicator care mi este extrem de util când e vorba să folosesc rujuri. Este un aplicator de unică folosință, steril, se găsesc, le puteți achiziționa, sunt ieftine și vă pot scuti de multe neplăceri. Un alt obiect util, extrem de util, este micuța ascuțitoare. Ideal ar fi să aveți una cu capac, pentru că în felul acesta creionul rămâne mereu proaspăt, mereu dezinfectat și ne asigurăm că nu vom întâmpina neplăceri mai târziu. Bun. Aici am un produs monodoză, cazul meu este o cremă cu vitamina E, mai puțin relevant, am vrut doar să înțelegeți ideea. Produsele monodoză în perioada asta sunt extrem de apreciate, cel puțin de mine, pentru că ai deschis, ai folosit, ai aruncat și riscul contaminării scade. Nu e necesar să-ți bagi nici degetele și nimic în interiorul produsului și atunci evident scad riscurile de a întâmpina probleme. Deloc de neglijat, micuța spatulă. Spatula își găsește mai mult ca oricând rolul, tocmai pentru a ne ajuta la omogenizare, la a nu atinge produsele. Spre exemplu, de pe un ruj baton poate fi răzuit, pus aici, mixat cu un altul în cazul în care ne dorim o altă culoare și totul se dezinfectează foarte ușor, astfel încât să obținem un rezultat bun și fără niciun fel de risc.
mă rog, aici este o variantă B la produsul de curățare și cam așa stau lucrurile. Sper că v-a fost utilă informația și ne vedem săptămâna viitoare. Este momentul lui Vlad Ionescu, jurnalist, profesor de jurnalism la Școala de Televiziune și un om care este extrem de riguros când vine vorba de felul în care se construiește o știre, când vine vorba de felul în care trebuie să te comporți dacă vrei să faci cu adevărat meseria asta. Ia să vedem ce a pregătit Vlad pentru azi. Bună ziua, Lavinia, bună ziua, doamnelor și domnilor, mă bucur mult să ne revedem. Tocmai a trecut 1 mai, eram în mini-vacanță în vremuri normale și probabil am fi fost la mare și cel mai potrivit, nu-i așa, la Vama Veche. Pentru că mi-e dor de mare, pentru că mi-e dor de Vama Veche, mi-am creat aici în acasă, pentru că nu ieșim, un mic colț care în mintea mea, sper că și dumneavoastră percepeți la fel, seamănă un pic cu Vama Veche. Și m-am hotărât ca transmisia de astăzi să o fac de aici. Există o întrebare și o pune nu numai piața media, și o cam pun toți oamenii. Ce se va întâmpla cu televiziunea imediat după pandemie și ce s-a întâmplat cu televiziunea în timpul pandemiei? De data aceasta voi apela la niște studii care au fost făcute în special în Statele Unite și vă voi spune câteva lucruri extrem de interesante care s-au întâmplat în perioada asta de când coronavirusul afectează nu numai România, ci întreaga lume. Pandemia a avut un impact substanțial și citez acum din acest studiu asupra industriei de televiziune, reflectând, atenție, efectele în toate sectoarele artistice, mai mult decât atât oprirea și întârzierea producțiilor de programe de televiziune în mai multe țări, cu consecințe negative asupra veniturilor. Când vorbim de venituri pentru televiziune private, vorbim de vânzări de drepturi ale emisiunilor și din publicitare și publicitate, dar a avut consecințe negative și asupra forței de muncă. În sensul că au fost foarte mulți oameni trecuți cumva în șomaj tehnic, oameni care nu s-au mai regăsit în producții pentru că producțiile au fost stopate. Voi vorbi acum și voi lua punctual 4 țări, plus România, cea de-a cincea. Voi trece foarte scurt prin situația lor. Vorbim de Spania, Turcia, Marea Britanie și Statele Unite. De ce mă refer la aceste țări? Pentru că sunt țările cu care, să spun așa, România colaborează cel mai mult din punct de vedere al televiziunii. Cum colaborează de acolo, din aceste țări, România cumpără cele mai multe formate de succes, formate pe care dumneavoastră le vedeți la ProTV, la Antena 1, la Canal D, la Prima și așa mai departe. Industria a fost afectată cel mai tare, industria aceasta a televiziunii a fost afectată cel mai tare pe producțiile de divertisment, seriale, reality show-uri, producții mari de divertisment, fie că se desfășoară în locații, fie că se desfășoară în studiouri. Bun, spuneam că voi lua câteva țări pe rând. În absolut toate țările din lume această industrie a fost afectată, a fost dată peste cap de oprirea producțiilor, dar voi vorbi acum de Spania. Începând cu a doua săptămână a lunii martie, iată, toate programele au fost filmate fără audiență. Gândiți-vă la un show precum România au talent. Ați văzut cât de important este rolul publicului în această producție de televiziune. Ei bine, publicul n-a mai avut acces și atunci producția a fost filmată, dar fără public, da? Adică fără audiență. De exemplu, cel de-al 11-lea sezon al spectacolului de concurs de muzică Operación Triunfo, e o emisiune foarte importantă la spaniole, a continuat fără public ca o măsură de precauție. Au fost foarte multe programe de comedie, Intermedio și El Hormiguero, care au decis să realizeze programe cu costuri reduse, care implică mai puține persoane și cu utilizarea videoconferințelor pentru a evita situațiile de contagiune. Bineînțeles, această zonă a videoconferințelor a funcționat foarte mult, mai ales la televiziunile de știri. Ați văzut că oamenii sau invitații n-au mai venit neapărat în platou, ci au fost luați prin Skype, prin Zoom, prin Meet și așa mai departe. De asemenea, emisiuni de jocuri, tot în Spania TV, au fost suspendate sau folosesc episoade din arhivă și ne referim aici la Roata Norocului, cunoașteți emisiunea asta acum pe Canal D. Seriale TV au fost și ele suspendate, n-au mai fost filmate. În Spania se derula o serie biografică despre viața și moartea Cristinei Ortiz. A avut premiera, atenție, în 29 martie, adică destul de repede după ce a izbucnit perioada de criză, după ce au fost instituite stările de urgență în aproape toate țările din Europa. Acest serial a avut premiera, dar cu un singur episod din cele 8.
Celelalte 7 episoade au rămas nefilmate până când situația o va permite. Bun, mergem acum un pic către Turcia. În urma unei campanii demarate de cei care joacă, da, de distribuție și de membrii echipajului, echipei din diverse serii TV, multe rețele de televiziune din Turcia au suspendat temporar producția emisiunilor și programelor de televiziune până la o notificare, cum spun ei, ulterioară. Adică până la o dată ulterioară, probabil în momentul în care criza coronavirusului se va termina. În Turcia situația este tot gravă, nu ca în Spania, dar se apropie ușor, ușor. Totuși câteva seriale de televiziune continuă să fie produse, dar în condiții cu totul și cu totul speciale. Oamenii de acolo, oamenii din implicați în producție au grijă să-și ia toate măsurile, poartă măști, respectă distanțarea socială în măsura în care se poate și așa mai departe. Trecem la Marea Britanie, pentru că BBC este o televiziune de referință, de fapt un trus de referință pentru întreaga Europa, pentru întreaga lume. Iată, BBC a amânat filmările pentru o versiune cu celebrități a show-ului extraordinar de cunoscut, Race Across the World, care urma să înceapă filmările tocmai în aprilie. În săptămâna următoare, organizația a suspendat producția lui Peaky Blinders, știți filmul cu siguranță de pe Netflix, și producția lui Line of Duty. Tot BBC a anulat un set de înregistrări finale la Disney World în urma închiderii parcului. Știți că niciunul din parcurile Disney din întreaga lume nu mai sunt deschise. Pe 15 martie, adică în urmă cu o lună și jumătate, filmarea pentru cel de-al doilea sezon al serialului Netflix, The Witcher, un serial care a fost lansat cu surle și trâmbițe în întreaga lume, filmările din Marea Britanie, da, au fost suspendate timp de 2 săptămâni. BBC a suspendat de asemenea producțiile unor drame medicale și a telenovelelor sale, producții pe care nu le vedeți aici în România, acolo sunt foarte cunoscute, EastEnders, Casualty, Doctor și Holby City. Între timp, ITV, trecem la o altă, la celălalt gigant de televiziune din Marea Britanie, a anunțat că telenovelele sale vor avea un număr redus de episoade difuzate pe săptămână pentru viitorul apropiat. Să presupunem că într-o săptămână ITV difuza, nu știu, pe cum tânăr și neliniștit, 5 episoade, da? A redus la 1-2 episoade maximum câte avea produse sau câte poate produce această rețea de televiziune. Mergem în Statele Unite. Ce găsim acolo? Majoritatea programelor de divertisment televizat și-au suspendat producțiile din cauza pandemiei. La jumătatea lunii martie, Jeopardy, emisiune care a fost și la noi pe Pro TV, dar și producția suspendată, Roata Norocului, au fost amânate până la o dată ce va fi cunoscută ulterior. Roata Norocului, îl știți din Statele Unite, merge și la noi, cum spuneam mai devreme, pe Canal D. Serialele americane, mă rog, le spune serialele americane, emisiunile americane Got Talent, Românii au talent, da? A anunțat că va filma, această emisiune a anunțat că va filma fără public. Serialul de televiziune produs de CBS, o altă mare televiziune din Statele Unite, The Amazing Race, de care vorbeam și mai devreme, dar pentru Marea Britanie, a încetat producția la cel de-al 33-lea, atenție, 33-lea sezon din istorie, la sfârșitul lui februarie. Timp de 32 de sezoane, această producție s-a filmat non-stop, a venit pandemia de coronavirus, a venit COVID-19 peste noi și iată, producția a fost nevoită să se oprească. Survivor, îl știți bineînțeles și de la noi, este pe Canal D, care urma să se filmeze pentru Statele Unite în Fiji. Trebuia să fie gata la sfârșitul lunilor martie, la sfârșitul lunii martie, amâna producția timp de 2 luni. Pentru moment se încheie cele 2 luni din martie, suntem curioși ce se va întâmpla cu show-ul Survivor în Statele Unite. Love Island, iarăși o producție pe care o vedeți la noi pe Antena 1, este produs în Statele Unite de CBS, ar fi trebuit să aibă premiera pe 21 mai, adică undeva peste 3 săptămâni, dar producția a fost suspendată pe termen nelimitat. Iată încă o problemă, la HBO, Hulu și Amazon. Succesele HBO, precum Succesiune și Barry, nu vor putea fi programate, deoarece producția a fost nevoită să se închidă. Acest lucru va afecta și sezonul următor al Handmaid's Tale de pe Hulu. Hulu este mai puțin văzut în România, dar și versiunea ambițioasă Lord of the Rings de pe Amazon. Bineînțeles, sunt suspendate
multe alte spectacole, o serie întreagă de alte spectacole. Și aici mai intervine un lucru specific Statelor Unite, tot ce înseamnă Hollywood este în acest moment închis. La Hollywood se produceau foarte multe emisiuni de televiziune sau show-uri sau spectacole care erau date pe televizor. De asemenea, o realitate cruntă este că pentru televiziune este că show-uri precum Survivor, vorbeam mai devreme, Big Brother, iată o noutate, și Bachelorette, este un show burlacul, da, a fost în România burlacul, sunt închise acolo în Statele Unite. În România ați văzut seriale celebre. Dacă mă gândesc la ProTV, mă gândesc la serialul Vlad. Dacă vorbesc de Antena 1, mă gândesc la serialul Sacrificiul. Producțiile au fost oprite, nu se mai filmează nimic. Televiziunile au putut să difuzeze episoadele gata înregistrate, apoi s-au oprit. Vă veți întreba cum de show-uri ca Asia Express a putut să fie dat complet. Ei bine, Asia Express a fost filmat toamna trecută și a fost difuzat în această primăvară. Probabil s-ar putea ca în toamnă, când ar fi trebuit să fie filmat sezonul 4 din Asia Express, să fie o reală problemă pentru producția de la, pentru cei care produc pentru Antena 1 acest show, să fie o reală problemă pentru că nu se pot deplasa în Asia, s-ar putea să nu se poată deplasa în Asia din cauza coronavirusului și să nu poată filma sezonul 4 care ar fi trebuit să fie difuzat în România primăvara viitoare. De asemenea, România au talent, un alt show cu audiențe uriașe, peste 3 milioane de oameni pe ediție. România au talent a fost difuzat, a fost filmat în toamnă și este difuzat acum. El are și niște ediții live, vorbim de semifinale și finale. S-ar putea ca aceste semifinale și finale să fie difuzate fără public, da, în sistem live, sau să fie amânată filmarea lor când, ei bine, încă nu se știe. Cam asta este situația televiziunilor în aceste două luni scurse de când, sau mă rog, aproape două luni scurse de când am intrat în starea de necesitate. Ce va fi după această perioadă? Ei bine, televiziunea a câștigat foarte mult teren în aceste două luni de când stăm acasă. Un studiu american spune că a crescut cu 43% consumul de televiziune din timpul zilei, între orele 11 dimineața și 4 după amiaza. Asta vorbim la nivel mondial, este vorba de același studiu din Statele Unite. Studiul este prezent într-un editorial din Washington Post. Așadar, a crescut, repet, consumul TV cu 43%, adică cu aproape jumătate, în intervalul 11 dimineața 16. În schimb, un lucru foarte interesant este că a scăzut la nivel global audiența seara, în intervalul de prime time, cel care era cu cea mai mare audiență. Audiențele, bineînțeles, au rămas sus, dar au scăzut cu 2%. O posibilă explicație este faptul că oamenii se uită la televizor peste zi și seara deja sunt poate prea saturați de faptul că au văzut toate știrile, au văzut toate informațiile, au aflat toate noutățile din ziua respectivă și consumă mai puțin TV. Ce va fi după pandemie? Cu siguranță televiziunea va exista și în continuare. Sub ce formă? Încă nu știm și cred că cel care ar putea să spună în momentul ăsta că știe ce se va întâmpla cu televiziunea, ei bine, ori ne minte, ori va fi în curând milionar în dolari. Mi-a plăcut cum se închide același articol de care vorbeam mai devreme din Washington Post. La urma urmei, este posibil ca Shakespeare să fi scris Regele Lear când era în carantină în timpul ciumei bubonice, dar nu avea Netflix. Pe curând, numai bine. A venit și momentul dulce. Dulce, sănătos. Dulce, sănătos, 100% natural, nu? Cu zahăr verde. Corina Drăgulinescu e pregătită. Ia să vedem ce surprize are pentru noi. Bună, Lavinia! Bună ziua, dragi prieteni, la Carte, Arte, Teatru. Pentru astăzi m-am pregătit cu două sortimente noi de ciocolată. Primul sortiment îmi face niște batoane din ciocolată și cu o cremă cu nucă, cu rom și nucă. A doua formă sunt niște tablețele, foarte dragi mie, pentru că vine
vara, căldura deja a venit, mi se face dor de vacanță, dar noi stăm acasă și ori ne amintim cum a fost în vacanțele trecute, ori ne imaginăm și facem planuri pentru vacanțele care vor urma. Forma aceasta, v-am spus, mi-e foarte dragă pentru că are imprimată câteva destinații turistice foarte cunoscute. Veneția, Moscova, Londra, Dubai, Paris, New York, Roma. Chiar de la Roma am luat, mi-am luat aminte când căutam o față de masă să pun, mi-am amintit că fața aceasta de masă din Roma am luat-o. Și mi-este foarte dragă și abia aștept să mai merg acolo și să merg și la magazinul respectiv să mai cumpăr. Pentru că sunt tablețele multe, am ales și multe ingrediente. Să le dăm și o aromă și un aspect cât mai potrivit cu destinația care este imprimată pe tabletă. Ingredientele sunt următoarele. Un amestec de semințe de dovleac și semințe de floarea soarelui, arahide mărunțite, nucă pecan mărunțită și ea, fulgi de cocos, petale de trandafir, goji și merișor, hrișcă uscată, coajă de portocală și alune de pădure. Începem să turnăm cămașa pentru batoanele cu nucă. Nu umplem alveolele, punem câte puțin cât pentru a putea să o scurgem în tava pregătită cu stanioli. Când am zis de cămașă, mi-am dat seama, am căutat cu ce să mă îmbrac astăzi și am găsit cămașa aceasta care are un imprimeu cu continente, are schițate țările, orașele și am zis că este cea mai potrivită. În ton cu formele de destinații turistice. Acum, un pic rotim așa să fim sigur că acoperă toată suprafața alveolei. Așa. Și acum ne pregătim să o turnăm. Facem așa un pic. Și o să dăm la rece pentru 15 minute. Acum turnăm câte puțin în tablețele să nu fie prea mult ca să iasă din alveolă. Și după aceea vom pune ingredientele, așa cum o să mă inspire pe mine astăzi. Probabil că Parisul va fi acoperit de petale de trandafir, Roma de alune de pădure, Moscova hrișca, Barcelona nucă pecan, Veneția arahide, Dubai semințe, amestecul de semințe, de floarea soarelui și dovleac, New York o să fie cu goji și merișoare,
avem grijă să nu iasă din pătrățică ciocolata. Și acum începem să punem, așa cum am zis, am aici Veneția. Veneția am zis că pun arahide. După aceea am Londra. La Londra punem fulgi de cocos. Am pus un pic și peste Veneția, nu are nimic. Așa, unde mai avem aici, punem aici. Așa. În Roma o să punem alune de pădure. În Paris, petale de trandafir. Așa. Și aici avem, să pun și în Roma de aici. Crema cu nucă, după care o să punem și miezul de nucă. Avem grijă să nu punem lină, ca să lăsăm loc și pentru capacul din ciocolată. La fel ca și la coșulețe, va trebui să punem pic mai repede, să nu se răcească crema, ca să putem insera și nucile. Eventual ne oprim după ce umplem 2-3. Am rupt nuca, erau jumătate de nucă, le-am făcut mai micuțe ca să intre în formă. Dacă doriți, puteți și coace un pic nuca la cuptor, dacă doriți să aibă o aromă mai puternică. Și nu punem prea mult, nu trebuie nici să răzuim, dar dacă se întâmplă, nu e nicio problemă, racleta ne ajută să netezim. Ciocolata pe care am folosit-o la batoane este de 55% cacao. Nu știu dacă am spus asta la început. Friciter și tablețelele și batoanele cu nucă. Uitați, batonul cu nucă, am tăiat unul să vedeți în interior cum arată. Tablețelele am pus una pe față, una pe dos, ca să vedem exact cum am ales să pun ingredientele. Veneția cu arahide, Londra cu fulgi de cocos, Dubaiul cu semințele de
Floarea Soarelui și de Dovleac, Roma cu Alunele de Pădure, New York cu Goji, Merișor, Portocală, Barcelona cu Nuca Pecan, Moscova cu Hișca și Parisul cu Trandafir, Petala de Trandafir. Atât pentru astăzi. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit. Lavinia e legătura. Bogdan Ionescu vrea să vă învețe astăzi să faceți tutoriale, adică să învățați pe cei care încă nu sunt pricepuți cu toate nebuniile astea pe care le presupune comunicarea online, să învățați să comunice, să filmeze, să dea și altora să filmeze, să vadă, să împartă ecranul, să vadă ceea ce ați filmat. Ceva cu totul și cu totul special, așa că predau legătura la Bogdan Ionescu. Bun găsit, Lavinia, bun regăsit tuturor. Iată, ne aflăm în a cincea săptămână de întâmplare culturală, carte, arte, teatru. În a nu știu câta săptămână de distanțare fizică și de distanțare socială. Și mă gândeam astăzi să vorbim un pic despre condiția umană. Nu vă temeți, nu o să intru în subiect cu adevărat, subiect care este atât de complicat încât foarte mulți gânditori, cercetători, filozofi s-au aplicat asupra lui, făcând studii, concentrându-se, cercetând și ajungând să aibă mult mai multe întrebări decât răspunsuri. Despre ce vreau să vorbim astăzi, foarte pe scurt, despre ce ne diferențiază pe noi ca specie, ce ne face pe noi oameni, ce ne face pe noi diferiți de alte specii din regnul ăsta animal care populează planeta pe care trăim, izolat și distanțat. Unii au spus că ceea ce ne face oameni este folosirea uneltelor. Și au descoperit în timp că sunt și alte specii care folosesc unelte, cum ar fi, de exemplu, corvidele, corbiciorile, da, care folosesc unelte, de exemplu, pietre cu care sparg nucile. Primatele, respectiv cimpanzeii, folosesc unelte. Și alte animale, chiar animale mai primitive, poate chiar insectele care folosesc anumite, se ajută de anumite unelte. Ce altceva ne mai face pe noi oameni? S-a spus că inteligența. Da, un punct de vedere valid. Dar în timp s-a descoperit că sunt alte animale inteligente. Poate altfel de inteligență decât inteligența umană. Dar din nou ne întoarcem la corvide, ciori și corbi sau coțofene sau alte păsări din acel neam. Da? La delfini, balene, balena ucigașă, orca, elefantul și, nu neapărat ultima pe listă și foarte surprinzător, caracatița. Da? Deci și aceste animale pe care le-am enumerat prezintă forme de inteligență destul de avansată. Că nu este echivalentul inteligenței umane, e adevărat că nici ei nu trăiesc în același mediu în care trăim noi oameni. Și atunci, dacă nici folosirea uneltelor, nici inteligența, poate rămâne limbajul, nu? Suntem o specie care schimbă idei și comunică prin limbaj. Nici ăsta nu este unic. S-a descoperit că foarte multe animale și păsări și inclusiv insecte, furnici, au un limbaj aparte. Poate nu atât de complex, poate nu cu atâtea cazuri ale substantivului, poate nu cu atâtea conjugări și timp verbali, dar au un limbaj. Deci nici limbajul nu ne face unici. Și atunci ce ne face unici? Singurul lucru care ne face unici este cultura. Faptul că suntem în stare să transmitem cu ajutorul inteligenței, cu ajutorul folosirii uneltelor și cu ajutorul limbajului, să transmitem ceea ce știm, ceea ce am învățat, ceea ce simțim următoarei generații sau celor asemeni nou, altor grupuri de oameni. Caracatița, de exemplu, este un animal extrem de inteligent. Este un animal care are, culmea, cultură. Caracatița, când își face vizuina, de exemplu, adună pietre și scoici și coral de pe fundul mării și își decorează. Este singurul animal care face ceva doar de dragul frumosului, ca și omul. Da?
dar caracatița din nefericire trăiește doar 2 ani și moare când următoarea generație de pui de caracatiță, mâji de caracatiță, iezi de caracatiță, nu, pui de caracatiță, ies din nou. Deci părintele nu poate transmite, nu poate educa următoarea generație. Noi suntem singurii care putem. Cum putem să facem chestia asta? Să transmitem ceea ce știm acum, în perioada asta în care suntem distanțați unii de alții, suntem izolați. Cum putem? Păi cum facem noi acum? Prin internet. Dar avem nevoie de ce? De limbaj, pe care toți îl stăpânim, și mai avem nevoie de unelte. Care sunt aceste unelte? În mod evident, camera video, telefonul, camera video din telefon, calculatorul, un microfon și și o conexiune la internet. Dar poate vrem să împărtășim ceva din ce se întâmplă pe telefonul sau pe computerul nostru. Și atunci avem nevoie de niște unelte foarte importante, care sunt apanajul fiecărui creator de conținut care transmite informație, cultură sau învățătură, și anume tutorialele. Este vorba despre aplicațiile, programele care înregistrează ceea ce se întâmplă pe un ecran. Ecran de telefon sau ecran de computer. Haideți să vedem câteva aplicații gratuite care ne fac mai ușor, mai ușoară sarcina sau hotărârea de a transmite cunoștințe celor din jurul nostru. Prima se numește FreeCam versiunea 8 și poate fi găsită la descărcată la adresa de pe ecran. Haideți să vedem ce face această aplicație. Vedem aici cum arată ecranul de pornire, așa cum arată el pe un ecran de laptop. Producătorul sau vă cere adresa de e-mail pentru a putea descărca. Descărcați și instalați aplicația. Ceea ce se vede acum pe ecran este exact cu aplicația instalată, cum înregistrăm ecranul. Vedem o bară de unelte, vedem setările pentru microfon, vedem cum putem crea shortcut-uri pentru tastatură, pentru pornirea și oprirea înregistrării. Apoi putem să facem nivelul de sunet, iar apăsarea butonului roșu nu înseamnă altceva decât că începeți înregistrarea, care este activă doar în chenarul punctat, da? Cu linie punctată. Odată încheiată înregistrarea, putem să o încărcăm direct pe YouTube din software, putem să o salvăm în mai multe formate video, între care și cele mai populare, MP4, da? O exportăm și mai ales avem niște unelte de editare. Editare simplă, montaj video simplu, da? Care ne permit să tăiem lungimile sau să edităm, vedeți, și imaginea, dar și în același timp și sunetul. Următoarea aplicație se numește Screen Recorder de la iScreen. Da, cu adresa pe care o aveți, adresa de descărcare este pe ecran. De asemenea, o puteți descărca gratuit, la fel nu pune watermark. Uneltele sunt foarte, sau în fine setările și modul de utilizare sunt foarte asemănătoare cu cele de la aplicația prezentată mai devreme. Se setează formatul video în care vrem să înregistrăm. Vedem aici formatele cele mai populare, setările pentru microfon, setări de rezoluție și așa mai departe. Pornim aplicația. Da, stabilim care sunt porțiunile de ecran pe care vrem să le înregistrăm și pornim înregistrarea. Cea de-a treia aplicație se numește Debut Video Capture Software, iar cea de-a patra se numește Flashback Express. Cum spuneam, toate patru aplicațiile sunt gratuite. Nu vă pot spune acum care funcționează pe Windows, care funcționează pe iOS. Eu sunt adeptul Windows-ului, deci nu am testat pe iOS. De asemenea, majoritatea dintre noi folosesc telefoanele. Cât de util este să poți înregistra ceea ce faci pe ecranul unui telefon și să trimiți cumva cuiva sub formă de tutorial, cuiva care știe mai puțin.
Din nou, nu știu despre App Store, despre iOS, dar în Android și în mod special în telefoanele Samsung și LG există o aplicație nativă care se numește chiar Screen Recorder, pe care o vedeți acum în imagine, da? Este o captură exact după ecranul meu și sunt pașii pentru deschiderea și folosirea acestei aplicații. Mult mai ușor decât să explicați cuiva prin telefon ce are de făcut, porniți înregistrarea, înregistrați ce ați făcut pe telefon, trimiteți materialul video către persoana pe care doriți să o ajutați și ați rezolvat. Haideți să mergem acum în legătură directă cu Narcisa Iorga, prietena noastră, omul cu responsabilitatea în audiovizual, jurnalist, fost membru CNA, este tot la țară, este tot acolo în locul frumos în care s-a retras în perioada asta de pandemie. Căutăm pete de culoare, căutăm ceva vesel care să ne țină în priză în perioada asta puțin mai dificilă. Bine te-am regăsit, Narcisa! Bine v-am regăsit și eu. Sper că suntem cu toții. Hai să vorbim puțin astăzi despre cine pe cine influențează în audiovizual. Televiziunea și producătorii din televiziune influențează publicul sau invers? Da, este o temă interesantă de asemenea și care cred că are legătură cumva cu ce am zis noi data trecută și în emisiunile tale anterioare. Cel vicios al programelor de televiziune. Luăm un exemplu, un reality show care, așa cum am mai zis, acestea nu sunt totalitate inedite, adică ele sunt înainte pregătite, au un scenariu, au un regizor, exact ca un film care funcționează după niște reguli foarte clare. Doar că chestia noastră este că acele luni se petrec cu adevărat în momentul în care vivim și fără niciun fel de pregătire dinainte. Deci urmărește un regizor, un producător de televizor al unui astfel de program, urmărește să obțină audiență cât mai mare. Audiența cea mai mare vine la acele programe care sunt ușor de urmărit, deci sunt accesibili cât mai lung. Bineînțeles, o emisiune în care doi tineri, să zicem, se ceartă, își discută, își rufele de murdare la uscat public, va avea o audiență mai mare, adică va ajunge la un mult mai numeros decât misiune în care se prezintă, de exemplu, viața culturală a unui oraș, da? Sau, nu știu, un spectacol de teatru sau un spectacol de operă, din păcate. Or, ce facem ca din acest cerc vicios? Probabil că producătorul de viziune ar trebui să ofere un echilibru publicului căruia se adresează, adică să atingă și publicul comercial, acela care duce bani televiziune prin programe de publicitate, prin programe cu audiență, care aduc altceva, așa cum face televiziunea care ne găzduiește pe noi și emisiunea pe care tu o realizezi, adică să aducă un divertisment de calitate, o discuție pe teme interesante, să ofere o gamă cât mai variată de programe. Din păcate, goana asta, iașă după auză și după bani, pentru la asta se reduce totul, cele mai multe comerciale preferă ceea ce este mai ușor de a nu bani, adică un program de proastă calitate. Eu spun că asta a publicat. Se întreba acum și pe telecreatorii a 7T, dar asta vrea să vadă? Chiar are nevoie publicul să vadă cum se ceartă, cum se păruiesc unele persoane peste, ca să zic așa, într-un studio de televiziune, apoi învățăm ceva din asta, cu ce ne ajută o emisiune, cu ce rămânem după ce termină această emisiune. Din potrivă, ne aduce o stare cumva de tensiune.
tensiune, chiar dacă producătorii de televiziune au impresia că așa distrează publicul. Or, aici eu cred că, de fapt, producătorii de televiziune, mă întorc la întrebarea ta, producătorii de televiziune influențează societatea, oferind astfel de programe, publicul care este mai puțin educat, copiii, de ce nu, tinerii, adolescenții, au impresia că așa este normal să te comporți în societate, adică să rezolvi problemele, vendele, prin agresivitate, dacă nu chiar și fizic. Adică dacă înțelege cineva că vrei să faci un anumit lucru, trebuie să recurgi la violență fizică. Ori lucrul ăsta nu este aloc normal, nu este benefic nimănui și cred că publicul la urmă trebuie să spună stop. Astfel de emisiuni noi nu mai... Este un pas greu, este un pas mare, care se face probabil în ani, dar cumva acest se rupă în așa fel încât să nu mai avem programe de ziune care să promoveze agresivitatea din bază până la agresivitate fizică. Narcisa Iorga, îți mulțumim mult de tot pentru sfaturile de săptămâna asta și spunem ca de obicei, ne vedem săptămâna viitoare. A venit momentul să mergem și în biblioteca lui Mihai Apolozan. Ia să vedem dacă avem legătura cu el. Avem legătura, suntem în legătură directă cu Mihai Apolozan. Jurnalist, om care a scris multe, multe ziare la viața lui și care a și citit mult, mult de tot. Ia să-l vedem. Bună seara, Lavinia! Bună seara, copii! Astă seara, așa cum v-am promis, o să vă vorbesc despre biblioteci. Bibliotecile fac parte dintr-un lanț de difuzare a cărții, începând cu librăriile, de unde mergem și cumpărăm cartea, urmează apoi în acest lanț bibliotecile, care sunt extrem de importante, și o să vedeți de ce, în care se păstrează cartea și în care ai acces la carte, dar nu o cumperi, doar o împrumuți sau o citești în bibliotecă, funcție și de cât e de valoroasă cartea respectivă. Și al treilea element al acestui lanț este anticariatul. Anticariatul unde poți cumpăra cărțile, deci nu mai le cumperi, poți, dacă ai în plus cărți în bibliotecă, poți să le duci și să le vinzi la anticariat în situația în care biblioteca ta e cât e și tu ai cumpărat cărți noi și nu mai ai unde să le pui. Normal, ce faci cu cărțile vechi? Doar nu o să le arunci. Le duci la anticariat. Pe lângă faptul că ieși niște bani pe ele, le dai posibilitatea și altora să aibă acces la acele cărți. Care poate unele sunt foarte vechi, nu s-au mai tipărit și oamenii le caută și așa mai departe. Cea mai veche bibliotecă din lume și cea mai vestită este biblioteca din Alexandria. Marele grec, marele rege grec, Alexandru Macedon, omul care, după cum bine știți, ajunsese să stăpânească o mare parte din lumea cunoscută a celor vremuri, pe la anul 332 a înființat orașul Alexandria. Un urmaș al său, Ptolomeu, a inaugurat în acest oraș o uriașă bibliotecă. La început, biblioteca conținea în jur de 400.000 de exemplare, de papirusuri, de manuscrise vechi, tăblițe și așa mai departe. Ulterior, pe vremea lui Caius Cezar ajunsese undeva pe la vreo 700.000 de exemplare, iar mai târziu crescuse până peste 900.000, aproape de milionul de manuscrise și de papirusuri conținea această bibliotecă. Dar în secolele care au urmat, biblioteca a fost cumva vandalizată. Ea a fost victima războiilor interreligioase dintre musulmani și creștini. După aia un împărat bizantin, Teodosiu, a dat în anul 331-332, ceva de genul ăsta, un edict prin care cerea să se distrugă toate scrierile păgâne, să se păstreze numai scrierile religioase.
în bibliotecă. Și în felul ăsta, biblioteca, cu cele două mari evenimente care v-am spus, a ajuns să fie distrusă. În zilele noastre, egiptenii, foarte mândri de trecutul lor și foarte mândri inclusiv de moștenirea lăsată de Alexandru Macedon și de Ptolomeu, au proces la refacerea acestei uriașe biblioteci cu sprijin internațional și astăzi biblioteca din Alexandria este o bibliotecă foarte modernă care aduce aminte și de trecutul glorios al Egiptului și al bibliotecii din Alexandria, dar în același timp ne pune la dispoziție și tehnologia zilelor noastre pentru a putea viziona anumite cărți, manuscrise și așa mai departe, la care nu avem acces direct. Bibliotecile fac parte dintr-un lanț, un lanț de difuzare a cărții. Prima verigă a acestui lanț îl reprezintă librăriile. În librărie te duci, cumperi cartea, îți o alegi, bineînțeles, din raft sau te duci deja cu cartea respectivă în gând, dar există un număr limitat de volume, pentru că într-un raft din același volum sunt mai multe exemplare. În schimb, urmează al doilea element foarte important, poate cel mai important al lanțului, biblioteca. În bibliotecă, fondul de carte este uriaș. În genere nu găsești mai mult de una, două, hai cinci cărți din același volum. Și în același timp, în bibliotecă nu poți să cumperi carte. În bibliotecă doar închiriezi cartea. O închiriezi, o iei acasă, o citești, o aduci înapoi sau o citești în bibliotecă. Sunt anumite cărți de o valoare mai ridicată, care nu pot fi luate din bibliotecă. Ele se citesc numai în cadrul acelei biblioteci. După cum sunt cărți la care noi, oamenii de rând, nu prea avem acces. De ce? Pentru că sunt foarte rare, foarte valoroase și trebuie protejate. Și atunci nu poate să pună toată lumea mâna pe ele. Iar acele cărți sunt ținute în condiții speciale, de temperatură, de umiditate, și la ele au acces cine? Au acces numai oamenii de știință. Oamenii de știință care după aia ne redau conținutul acelor cărți în cărți noi, scrise de ei. În același timp, pe lângă acest element important al păstrării fondului de carte, el mai are un rol foarte important biblioteca. Acela de difuzare a cărții în mase. Pentru că, pe lângă o bibliotecă, așa cum am și în spatele meu, o bibliotecă obișnuită de apartament în care ai un număr limitat de volume, mai există bibliotecile de cartier. Există apoi biblioteci orășenești, municipale, există biblioteci de nivel național și chiar sunt biblioteci renumite de nivel internațional. De asemenea, există un palier al bibliotecilor foarte important pentru voi copii. Este vorba despre biblioteca școlară. În fiecare școală din România există sau ar trebui să existe câte o bibliotecă în care voi puteți să împrumutați cărțile pe care vi le recomandă profesori în funcție de programa școlară. Puteți să împrumutați și alte cărți, cărți de aventuri, memorialistică și așa mai departe. Inclusiv puteți împrumuta cărți științifice, dacă aveți nevoie de așa ceva și sigur veți avea nevoie pe parcursul anilor de școală. Vă sfătuiesc, intrați în librării, intrați în biblioteci, intrați în anticariate, și mai ales citiți. Citiți mult, că nu face rău. Cititul nu a îmbolnăvit pe nimeni. Vă doresc o seară cât mai plăcută în continuare. Mergem acum la Ovidiu Ujbad, actor la Teatrul Excelsior. E rubrica pe care o așteaptă toți cei mici. Spune-mi o poveste.
A fost odată ca niciodată un băiat sărac pe nume Aladin. Aladin își petrecea zilele pe străzile din Agrabah, unde nu erau prea multe de făcut și unde nici nu găseai prea multe, în afară de nisip, palmieri și, cămile. Dar viața lui Aladin avea să se schimbe într-o zi, când în calea lui a ieșit un om foarte ciudat. Acesta i-a spus lui Aladin că dacă îl va ajuta, îl va face unul dintre cei mai bogați oameni din Agrabah. Aladin încântat a acceptat și au mers împreună până în inima deșertului. Dar atunci când luna s-a arătat, omul cel ciudat a început să spună niște vorbe ciudate. Bada-bim, bam-bum, bada-bim, bum-ba! Erau niște descântece, pentru că omul cel ciudat nu era altceva decât un vrăjitor malefic. Atunci când a terminat de rostit descântecele, în fața lor s-a arătat o peșteră. Vrăjitorul i-a spus lui Aladin să intre și să caute o lampă, dar înainte de a lăsa să intre, i-a dat să poarte cu el un inel pentru a-l proteja. Și Aladin a intrat în peșteră. Dar ajuns acolo, a văzut o mulțime de bogății, așa cum nu mai văzuse în viața lui. Și fermecat de acestea, a uitat de lampă. Vrăjitorul, enervat la culme și sătul să aștepte, a început să răstească din nou de scântecele magice. Și peștera s-a închis. Cu Aladin, nu. Aladin era foarte speriat și nu știa ce să facă. Dar și-a adus aminte de lampa. Lampa de care povestise vrăjitorul. Așa că s-a hotărât să o ia pentru a-și lumina calea. Dar odată ce a atins lampa, din aceasta a ieșit un duh. Pentru început, Aladin a fost foarte speriat. Dar atunci când duhul i-a spus că îi stă la dispoziție și va îndeplini orice dorință, Aladin și-a revenit. Și a cerut acestuia în primul rând să iasă din pește. Zis și făcut. Apoi i-a cerut să devină unul dintre cei mai bogați oameni din Agrabah. Zis și făcut. Apoi, mergând pe străzi, a văzut-o pe prințesa Budur, cea mai frumoasă femeie din Agrabah, și s-a hotărât să se căsătorească cu ea. Aladin, ajutat de duh, a reușit să devină soțul lui Budur. Și, drept cadou, acesta i-a oferit soției lui cel mai frumos palat din câte se văzuse în lume. Acum Aladin era unul dintre cei mai fericiți oameni din lume. Nu-i mai lipsea nimic. Dar nu departe, vrăjitorul Jafar, pentru că așa îl chema pe vrăjitorul care l-a dus în deșert pe Aladin, punea la cale un plan mărșav. A cumpărat câteva lămânoi și a început să se plimbe prin fața palatului și să strige: dau lămânoi pe lămâni vechi! Dau lămânoi pe lămâni vechi! Prințesa Budur, crezând că face un bine, a luat lampa lui Aladin, neștiind că este fermecată, și a schimbat-o pe una nouă. Vrăjitorul, odată ce s-a văzut cu lampa în mâini, i-a cerut duhului să mute palatul lui Aladin împreună cu prințesa Budur departe în Africa, pe pământurile lui. Aladin nu mai știa ce să facă, dar și-a adus aminte de inelul fermecat de la vrăjitor. L-a frecat și din acesta a ieșit un duh mai mic, care l-a ajutat pe Aladin să ajungă până în Africa. Și Aladin, împreună cu soția lui, l-au adormit pe Jafar și i-au furat lampa. Apoi, Aladin a frecat din nou lampa și a cerut duhului să mute palatul acolo unde era împreună cu soția lui și să-l ducă pe vrăjitor departe, atât de departe încât să nu mai audă nimeni de el. Zis
și făcut. Iar Aladin, împreună cu soția lui, au trăit fericiți până la adânci bătrâneți și nu au mai fost nevoiți să mai folosească niciodată lampa. La rubrica Povești pentru cei mari, Vicențiu Popa, absolvent de științe politice, așa cum vă spuneam, dar care iubește enorm de mult cărțile, niciodată n-am văzut un om care să citească atât de mult cum citește Vicențiu. Ei, a pregătit o carte care se numește foarte interesant, Un bărbat pe nume Ove, de Friedrich Bachmann. Vicențiu spune că este cel mai frumos taciturn sau ursuz din istoria literaturii. Ia să-l vedem. Bună seara și dumneavoastră. În săptămâna asta vreau să vorbesc despre o carte pe nume Un bărbat pe nume Ove, scrisă de Friedrich Bachmann. Deși sunt fanul declarat al literaturii române, mi-ar fi părut foarte rău să scape această carte citită de mine. Am primit-o cadou de la o prietenă de-a mea de ziua mea acum 7 luni și a rămas prin bibliotecă. Și acum 2 săptămâni când vorbeam cu ei pe telefon, m-au întrebat, dar cartea de la mine ți-a plăcut? N-am știut ce îmi spune. Ce carte? Cum ce carte? Un bărbat pe nume Ove. Și am zis să nu zică cu prietena mea că nu sunt politicos, ia să o citesc. Personajul Ove este fascinant. Începe cartea cu un individ, om în vârstă, la 59 de ani, taciturnul perfect. Un om aparent urât sufletește, care vorbește urât cu vânzătorul, care este răstit, care pare dintr-o altă lume. Și continuă așa vreo 50 de pagini. Și eu efectiv mă gândeam, dar ce fel de carte e asta? Dar cine e omul ăsta? Dar de ce s-a scris această carte? Pe la pagina 50 îți dai seama că soția cu care el vorbea, în gând, nu mai există, că a murit înainte cu câteva luni. Și te prinzi, măi, e ceva dramatic în această situație. Și practic, acest personaj, Ove, într-o carte scrisă cumva cu niște propoziții foarte simple, nu neapărat elaborate, cam ca și cum gândește el personajul care este aproape autist, sau probabil chiar autist dacă ar fi fost născut în timpurile noastre, îl transformă dintr-un taciturn perfect într-un personaj plin de suflet, plin de dăruire, de generozitate. Practic, cartea are și un umor. Acest personaj, Ove, vrea să plece din lumea asta spre soția lui, care a fost o lumină, care a dat echilibru. Și încearcă de câte ori să se sinucidă. Numai că el nu poate să facă acest gest al plecării din lumea noastră, lăsând în urma lui o impresie proastă sau să nu poată să-și facă treaba, pentru că el este educat că un om trebuie să-și facă obligații de treaba. Și sunt vreo 3-4 tentative de genul ăsta de abandon al lumii pe care el nu poate duce la bun sfârșit pentru că apar mici lucruri care trebuie să le rezolve. Cum să plec de pe lume dacă vecina mea pe care nu o suport are nevoie să o duc la spital, că nu știe să conducă și se duce cu ea la spital? Cum să plec din lume dacă trebuie să ajut pe celălalt vecin? Dacă a apărut o pisică la mine în fața porții și deși nu iubesc pisicile, trebuie să le îngrijesc pentru că este un suflet mic. Și practic Friedrich Bachmann construiește un personaj senzațional. Ți-l începe ca un om taciturn care în mod normal nu-l suporți, care ți arată că de fapt el crede în valorile lui cele vechi primite din naștere și din educația făcută de către tatăl său. Și crezând în aceste valori și dorind să fie un om, cum s-ar spune bătrânești în România, în rândul lumii, nu își poate duce la bun sfârșit planul de a pleca spre soție și de fapt face niște lucruri minunate. Își ajută vecinii, se încadrează în societate. Gândiți-vă că e, de exemplu, un moment în care el își propune să se arunce în fața trenului. Și nu o face pentru că se gândește că dacă în ultimele secunde, că dacă face acest gest, mecanicul de tren, de locomotivă, conductorul o să fie șocat pe viață și nu poate să plece din lume lăsând niște
un om marcat de gestul lui. Și practic pleacă acest personaj, Ove ajunge să fie, cum să zic, omul bun la toate din comunitatea lui, pe care el o critică. Critică dezvoltarea urbană din Suedia. Dar este omul care de care toată lumea are nevoie, pe care toată lumea îl face să se simtă până la urmă bine, care, deși îi critică că nu sunt în stare să-și repare un bec sau să-și pună un cui sau să strângă un robinet, face treaba asta pentru toți vecinii și, practic, dintr-un personaj tatucitun ajunge un personaj iubit și, cumva, ca și la finalul cărții, ca și încheiere epică, la moartea lui care survine din cauze naturale peste 4 ani, este însoțit de 300 de persoane care merg cu drag să-l ducă pe ultimul drum. Personajul care la începutul cărții nu dădea bună ziua nimănui. Este un personaj fabulos, eu l-aș numi cel mai frumos tacitur din literatură. Vă mulțumesc și ne vedem săptămâna următoare. Aceasta a fost ediția de azi, Carte, Arte, Teatru. Până ne revedem săptămâna viitoare, vă doresc să nu vă pierdeți încrederea și să aveți multă, multă speranță că perioada asta va trece. Exact cum spunea și Cornel Dărvășan, ne uităm pe inel și vedem că scrie și asta va trece. Sau, apropo de speranță, Alexandre Dumas spunea că speranța este cel mai bun medicament pe care îl cunosc. Ne revedem săptămâna viitoare!